Mulțumim grupului în general care a făcut eforturi pentru a veni la acest eveniment. Mulțumim că au răspuns pozitiv invitației noastre și că ne-au arătat încă o dată că se poate ca Biserica Adventistă să existe încă muzică de calitate. Îi felicităm pentru asta și din partea voastră a tuturor și din partea întregii echipe de organizare vrem să le oferim o atenție și să nu uite că au fost la acest eveniment și să-și aducă aminte că de fiecare dată sunt primiți bine în rândul Amicus și așteptăm să vină alături de prima filială Amicus Chișinău la următorul eveniment național pe care vom organiza. Așa că vă mulțumim, veți primi un brevet din partea noastră și cu o insignă de care să vă aduceți aminte de fiecare dată când o veți vedea. Mulțumim încă o dată și vă mai așteptăm la următorul eveniment. Da, se aude că îngereți frumoși. Da, sunt de treabă. Mulțumim încă o dată, general, vă mai așteptăm. A venit momentul să trecem în revistă evenimentele care vor urma să vină în următoarea perioadă, evenimente care noi le recomandăm fiecărui tânăr, le recomandăm cu căldură pentru că știm că aduc un beneficiu în viața fiecărui student. Pentru primul eveniment vreau să-l invit pe Giulian în față să ne spună câteva detalii. Dacă perioada 20-25 ne spune mai mult să nu greșesc. A fost un mesaj foarte profund. Încă o dată vreau să zic, încerc să mă reagă. Dar înainte să o zic, aș vrea să vă transmit două gânduri. Cred că mulți dintre voi au auzit de marele filozof Gandhi. Într-o zi, părinții vin la Gandhi și spun: te-am rugat frumos să te uiți la copilul nostru și să spui: vreau să bei 2 litri de apă în fiecare zi. Gandhi se uită puțin la ei și zice: vă rog, reveniți peste 2 săptămâni. Peste 2 săptămâni vin părinții din nou cu copilul. Uite copilul, Gandhi se duce la copil și zice: vreau să bei în fiecare zi 2 litri de apă. Ok. Și pleacă. La care părinții nedumeriți se duc la Gandhi și zic: nu te supăra, de ce n-ai putut să faci treaba asta acum 2 săptămâni? Acum 2 săptămâni nici eu nu beam 2 litri de apă pe zi. Acum 4 ani a venit cineva la mine și mi-a zis: vreau să mergem etapă la Adventure for You. Și am zis: tu ai fost? Nu, dar mă zic că e ceva bun. Zic: ok. Anul următor, fratele meu a venit și mi-a zis: am cumpărat 2 bilete în tabăra Adventure for You. Era la Porumbac acum 3 ani. A fost exact în perioada de Crăciun. Vreau să zic că a fost cel mai frumos cadou pe care eu l-am primit. De ce? Fiindcă în anul ăla am reușit să mă cunosc mai mult pe mine. Am reușit să pun niște scopuri. Anul următor m-am botezat și viața mea s-a îmbunătățit. După 3 ani, adică acum, în 2016, din nou, Adventure for You vă recomandă să mergeți la Moiciu. Se va face un live update pe plan fizic, adică veți învăța ce puteți să faceți mai bine pentru voi, ca să fiți bine din punct de vedere fizic. Pe plan mental, vă veți cunoaște mai bine pe voi, dar vom fi și prieteni, iar pe plan spiritual veți învăța cum ar fi mai bine să aveți o relație vie împreună cu Iisus mereu. Așa că mă uit la voi acum și vă zic: dragilor, veniți în Italia. E genial. Vă mulțumesc. Mulțumim, Giulian, toate parte de echipa de organizare. Pentru mai multe detalii puteți să-l contactați. Vestea tristă este că sunt multe evenimente în perioada asta și e greu să alegi un eveniment la care să participi. Următorul eveniment, dacă mă ajută
150-200 de persoane. Anul acesta avem 200 de locuri disponibile pentru această tabără. În săptămâna următoare vom discuta detalii, iar cât de curând vom reveni cu prețul și ce va trebui să achitați pentru a participa la această tabără. Următorul slide și următorul eveniment este dedicat vieții noastre spirituale. Din nou, săptămâna de rugăciune Amicus, pe care în cele două ediții care le-am mai organizat s-a desfășurat în sesiunea la sfârșitul primului semestru și în acest an o să afișăm de asemenea și data despre săptămâna de rugăciune. De asemenea, Congresul Mediciniștilor, 2-5 martie 2017 la Herghelia, acolo unde vor fi invitați de calitate, iar toți studenții care sunt la Facultatea de Medicină sunt invitați să participe la acest eveniment. Iar pentru programatori, Carmen are să ne spună mai multe despre un eveniment care este deja la a doua ediție. Amicus creează valori, Amicus creează evenimente care sunt încadrate pe fiecare domeniu pe care voi studiați. Carmen, poți să ne dai mai multe detalii despre evenimentul care va avea loc la Supin? Da, la ediția din martie vrem să facem atât training-uri cât să dezvoltăm persoane care o să participe acolo și aplicații. Iar pentru aceste aplicații avem nevoie de ideile voastre. Vrem să fie din domeniul social, medical, pentru biserică, pentru Amicus. Orice idee este binevenită și o așteptăm pe adresa de e-mail amicuscodingdays@gmail.com. Oferim și premii, iar dacă sunteți interesați, la standul cu școala de la Herghelia găsiți atât afișe cât și mai multe informații. Mulțumesc! Bun, eu, de exemplu, sunt student în alt domeniu. Cum mă pot implica în proiectul acesta? Cu idee sau dacă ești în domeniul medical și vrem să dezvoltăm o aplicație pe domeniul medical, multe sfaturi ne-ar fi de folos. Mulțumim, Carmen. Cred că mulți dintre voi veți veni cu sfaturi utile pentru dezvoltarea acestor aplicații, care sunt utile și pentru noi, atât pentru semenii noștri, cât și pentru biserică. Următorul eveniment, care dorim noi să fie un eveniment, ați auzit de dimineață pe Radu și pe Caroline, care ne-a vorbit despre Green Challenge. Un proiect care am încercat tot timpul să-i dăm refresh, dar din păcate, ori din neglijența noastră, pentru că nu am vorbit cu persoanele pe care le-am provocat să planteze un copac, fie din neglijențe organizatorice, tot timpul s-a sufocat. Vrem să pornim tare cu un eveniment mare, vrem să împărțim țara și să facem 4 evenimente de acest gen, între 15 și 21 aprilie 2017, o perioadă în care o să fim mai bine informați despre aceste evenimente. Acestea sunt în mare evenimentele care au loc la nivel național, evenimente pe care noi dorim să le promovăm și la care noi am fi bucuroși ca voi să participați decât să mergeți în alte locuri pe un drum fără prioritate. Tot ce este frumos se termină mai repede decât ne așteptăm. În momentele următoare vreau să atrag atenția dumneavoastră asupra unor oameni fără de care acest eveniment nu ar fi putut avea loc. Vreau să venim să mulțumim în aceste momente conferinței Banat pentru că a acceptat provocarea de a organiza pe teritoriul ei acest festival și vrem să-i mulțumim fratelui Maur, pe care îl invităm în față, să-i mânăm o diplomă de apreciere pentru decizia pe care și el a influențat ca să vină în conferința Banat. De asemenea, vrem să-i mulțumim directorului de tineret, Narcis Adela, pe care îl invităm în față, vrem să-i oferim și Marcel, te rog să vă ajuți să-i dăm mulțumim, Narcis, și credem că vei fi alături de noi și în evenimentele viitoare. Chiar dacă nu s-a văzut foarte mult la
acest eveniment, fratele Vasile Buleanu, capelanul acestei filiale, adică Amicus Timișoara, a dus o muncă de care eu cred că n-aș fi fost în stare să o duc, și la bucătărie, și cu cazările. Toată munca aceasta a fost pe umerii fratelui Buleanu. Dacă este în sală, invit să vină alături de mine, frate Buleanu. Dacă nu este în sală, vreau să ofer această diplomului coleg care, sigur, vrem să mulțumim în același timp, nu știu dacă au reușit să vină și pastorii care fac parte din acest oraș, Timișoara. Fiecare a pus umărul la organizarea acestui eveniment, fratelui Teofil Brânzan, fratelui Țailer Beniamin și toți cei care, prin influența lor, prin suportul lor, au oferit acest eveniment. În continuare, vreau să mulțumim celor care s-au implicat direct în acest program. Fără persoanele acestea pe care le vedeți sus, acest eveniment nu putea să aibă loc. Dacă noi nu aveam puncte în program, nu aveam un program. Așa că vreau să mulțumesc fiecare persoane care se află și doresc ca înainte să citesc eu numele, dacă se văd pe listă să vină în față, astfel vom economisi. Petru Opriș, Cătălin, Timea Bujor, Eliza Dan, vă rog să veniți în față când vă auziți numele, vom economisi timp. Dragoș, Mădălin, Mădălina, Roxana, Alin, Mauradică, Alin Cojucaliu, Beni Buși, Andreea, Letiția Savu, Mihaela, Septimiu, Bianca, Raluca, Tania, Andreea, Leo, Filip, Dragoș, Iulia Tomaș, Denis Paul și toți cei care au avut un punct în acest program, îi invit să vină în față. Avem pentru ei, nu știu dacă am prezentat ceea ce fiecare participant va primi. Ei vor primi câte o medalie. Cred că acest mic simbol vă va încuraja și pe voi la evenimentul viitor să veniți cu idei, să veniți cu creații, să transformăm acel colț de Amicus Creativ, să transformăm într-o sală de eveniment, să avem atâtea creații încât să nu ne încapăm pe pereți. Cred că există persoane valoroase, cred că Dumnezeu a pus în noi multe daruri pe care dacă le scoatem la suprafață, putem influența lumea pozitiv, putem transmite care sunt ideile, concepțiile noastre ca biserică și ca asociație. Aceștia sunt toți cei care au avut un punct în programul. Vă rog să-i aplaudați și să-i mulțumim. Filip, alături de Iulia și cei care au compus versurile, au făcut ca această melodie să sune atât de frumos și să ne putem bucura cântând-o de fiecare dată când ne întâlnim. Vreau să dau cuvântul lui Marcel, vă rog să rămâneți în față. El va conduce următoarea serie de mulțumiri. Sunt foarte multe persoane implicate în acest proiect. Aș vrea să mulțumim foarte mult celor de la Speranța TV. Au fost alături de noi și au transmis pentru cei de acasă. Știu că foarte mulți din părinții noștri, din prietenii noștri au urmărit evenimentul de acasă și ne mulțumim cu această ocazie și chiar vrem un reprezentant din partea lor să vină în față. Cine vine? Haideți toți băieți! Haideți aici, în spate! Cel mai important lucru la organizarea unui eveniment de peste 500 de persoane, au fost la un moment dat 650 din câte am numărat noi, este o echipă. O echipă care, dacă funcționează bine, este un astfel de eveniment. Și de aceea vreau să invit în față în aceste momente
echipa Amicus Timișoara, comitetul filialei Amicus Timișoara, care a luptat toată greutatea și poate organizării acestui eveniment. Multe lucruri parcă care trebuia să fie făcute și se tot răsăreau multe lucruri noi care încă nu erau făcute. Știu că sunt multe de făcut și de aceea vreau să vă apreciem foarte mult și să vă uitați la sala aceasta și să primiți mulțumirile noastre. Aici, în Timișoara, am reușit să avem un festival de care chiar ne-am bucurat. Au fost 2 zile foarte reușite pentru care vă mulțumim. Și Cicu s-a retras pentru că știm că și el a lucrat mult. Știm că în spate mai este și echipa de la Național, Narcis care este lângă el. Haideți vă rog în față, Rebecca, Bianca, Dani, nu vă spuneți, haideți să vă Aș vrea să zic și un lucru. Chiar dacă a zis fratele Marcel că echipa de la Național a fost în spate, nu, eu am fost în față și m-a ajutat la orice. Și vreau și noi, ca și filială, să ne mulțumim faptul că fără ei n-am fi putut să facem acest festival, să fie, după părerea noastră, un festival de calitate. Iar eu, pentru mine, vreau să fac o dedicație, nu știu cum să zic așa, adelat că mi face așa. Vreau să mulțumesc Comitetului Amicus Timișoara. Deci oamenii aceștia, cât au lucrat, nu știu, deci voi nu știu dacă știți așa, 2 luni într-una în foc continuu, iar 2 săptămâni, comitete, zi, noapte, tot, la orice oră, disponibil, lucrează. Eu mai zic că mai merită o rând de aplauze. Au fost momente când unii dintre ei, de la atâta povară, au zis că probabil după acest eveniment ne luăm vacanță. Însă partea frumoasă după astfel de eveniment este că de-abia ce s-a sudat echipa. Deci dacă aveți idei de proiecte pentru Timișoara, veniți la ei, acum sunt pregătiți să ducă proiecte mari. Așadar, succes mult în filiale Timișoara pentru toate proiectele care urmează să le organizați. Cicu, știu că este un moment care îți place foarte mult. Hai lângă mine. O să fie de pregătit ca să cântăm pentru ultima oară Imnul Amicus, însă înainte de aceasta te rog ca să adresezi ce mai știu, că mai sunt lucruri care trebuie spuse. Nu mă aduc aminte ce lucruri trebuie spuse după momentul de închidere a evenimentului, la momentul de anunțuri. Eu personal vreau să vă mulțumesc fiecăruia dintre voi, pentru că fără voi, chiar dacă echipa a muncit mult, fără disponibilitatea voastră de a veni la acest eveniment, nu se puteau întâmpla aceste lucruri. Dacă în unele aspecte, unele lucruri au scăpat, vă rugăm să treceți cu vederea și să considerați că acest eveniment a fost unul reușit. Pentru următorul moment, vă invit să cântăm imnul acestui festival și o rog pe Iulia și Filip să se ocupe de creația pe care au făcut-o.
de slujire în vreun fel, pentru ca noi toți să ne bucurăm de prezența Ta aici împreună cu noi. Doamne, mergi cu noi, ajută ca scopul cu care plecăm de aici să nu fie doar o simplă oprire și o simplă metaforă, ci să fie chiar o schimbare de drum. Să fie o redescoperire a Ta și o redescoperire a destinației pe care Tu așezi în fața fiecăruia dintre noi. Fii lăudat, Mântuitorul nostru, pentru tot ce ai făcut pentru noi, te rugăm să ne însuțești pe fiecare de aici înainte și ajută ca bucuria întâlnirii cu Tine, cu ceilalți să fie deplină cât mai curând. Prin Domnul Iisus te-am rugat. Amin. Cu această cântare, cu această rugăciune, declar închis Festivalul Amicus Timișoara 2016, în speranța că ne vom revedea în primăvară la Congresul Național Amicus, care va fi un eveniment la care fiecare dintre voi sunteți așteptați. Nu se termină aici această seară. Vom avea câteva anunțuri. O să rog pe Alex, dar înainte de asta vreau ca înainte să plecați de la această sală să mai apreciați încă o dată lucruri pe care fiecare filială a contribuit la acest eveniment. Vedeți în stânga și în dreapta mea aceste semne de circulație. Fiecare filială a trebuit să se asigure că un reprezentant va veni și va vorbi despre semnul de circulație respectiv. În acest sens vreau să mulțumesc președinților din fiecare filială care s-au implicat pentru ca acest program să iasă bine. În continuare să-l ascultăm pe Alex și Alin cu ce vor să ne spună despre seara care stă să vină.